3-0 pentru războinicii pe traseu. Așteaptă aruncătorii Delea și Zani. Băieții n-au fost în același sezon, însă s-au întâlnit la 4 Stars sezonul trecut. Duli, Tonciu sunt fetele care trebuie să transporte apa și o vor face chiar acum. 3, 2, 1. Andreea Tonciu, Alexandra Duli, iată-le, vânjoase, puternice, trag acest car, această structură cu roată cilindrică mare și cu 3 locuri prevăzute pentru cele 3 găleți. Găleți cu apă. Prima încarcă Duli, Tonciu forțează și ea, se ajută de cadru pentru a deplasa acest dispozitiv. Cu cât mai multă apă ajung, cu atât mai ușor le va fi băieților. Lui Delea și lui Zani s-au întâlnit băieții, au luptat și au adjudecat puncte atât între ei, cât și cu cei care erau în sezonul trecut al Survivor. Duli, iată, și Andreea Tonciu și ele au făcut parte din același sezon. Haide, Duli, hai că poți! Al 3-lea sezon al Survivor România. La Tonciu ceva probleme acolo, un blocaj pe care de pe margine Cătălin Moroșanu cu îndemnuri încearcă să-l deblocheze. S-a întâmplat asta, a reușit Andreea Tonciu, a ajuns la a 3-a găleată. Nu e mare distanța între ea și Duli. Parchează Duli în acest moment, iată gălețile. Trebuie să depășească, Duli pleacă Delea. Țâșnește practic. Încă puțin Andreea Tonciu pentru a parca și ea, vine Delea cu cele 3 găleți. Trebuie să sară Tonciu, o face acum, aleargă Zani. Jocul pentru provizii. Zani pune apă, iată, a făcut mai devreme și Alex Delea. Cantitatea de apă care trebuie plouată, să spunem așa, pe șgheab, trebuie bine dimensionată. Vine și Zani la încărcare. Au venit fetele Duli și Tonciu cu câtă apă s-a putut. E nevoie în acest moment, iată-l pe Delea, cumpănește acest jet de apă, curge și la Zani. Ambele bile sunt foarte aproape pe flotoare. Mai e nevoie la Delea, să vedem, însă întotdeauna mai rămâne puțină apă pe șgheab și bila care cade este la Zani. A început să pună după Delea Zani. În acest moment, primul la etapa cu puzzle-ul este Zani, imediat după el Alex Delea. 2 trofee Survivor România în 2 sezoane diferite, bineînțeles. Sezonul al 2-lea Zani Dache, sezonul al 3-lea Alex Delea luptă în acest moment și așa cum știți, în al 4-lea sezon cel precedent s-au și întâlnit pe traseu când au venit să impulsioneze pe cei care se aflau atunci în traseu. Doboară Zani un prim cilindru, aruncă și au dorit această întrecere și au dorit acest duel. Amândoi ratează Delea, doboară o aruncare, cilindru din partea dreaptă la stelul de jos. Mai cade o cutie, mai cade un cilindru la Delea și unul la Zani. Aruncă și ratează Zani, 3 piese în fața lui Delea, 4 în fața lui Zani. Delea foarte bun pe aruncările de viteză, pe aruncările de precizie, unde viteza este corelată, însă Zani a oferit atâtea finaluri fenomenale, formidabile. Iată, în acest moment a mai doborât o piesă. Zani, în acest moment, viteza de execuție la Alex Delea a fost superioară. În fața lui Zani a luat punct, este 4-0 pentru tribul războinicilor. Vai, mama mea, ce te uiți? Ai dori? Bă, într-adevăr, da. 4-0 e urât. Deci, dacă noi luăm punctul, o să te duci și să-i terorizezi pe aia până câștigă cu 5-4. Crede-mă că asta fac de când suntem aici.